Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați revenit la o nouă ediție emisiunii Realitatea la zi. Iată-ne din nou, suntem aici în studioul Podocens din București. Vă mulțumim că și în seara aceasta ați ales să petreceți următoarele minute împreună cu noi și v-am pregătit, ca de obicei, o emisiune împreună cu doi prieteni, doi invitați deosebit, veniți din Austria, special pentru a fi împreună cu noi în seara aceasta. Așa că le spunem bun revenit deja prietenilor noștri, dr. Ioana Istrătoaie, medic psihiatru și psihoterapeut și, bineînțeles, soțul doamnei doctor, decât domnul doctor, Bogdan Istrătoaie, medic neurolog. Dragilor, bine ați revenit! Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Mulțumim! Vă mulțumesc foarte mult pentru emisiunea de data trecută în care am încercat să scrijelim așa puțin din ceea ce înseamnă neurologia, psihologia, psihiatria, să înțelegem câteva din lucrurile acestea basic, ca să zic așa, din tot ce cuprinde aceste, să spunem, subiecte de studiu ale medicinei. Și a fost extraordinar, pentru că am lămurit niște lucruri. Care sunt diferențele, care sunt, să spunem, cauzele cele mai frecvente, cât de important este mediul în care trăim, modul în care ne tratăm la simptome, da? E, în seara aceasta aș dori să mergem puțin mai departe în partea aceasta introductivă și să vedem legătura dintre Biblie și bolile acestea care uneori ne pot înșela și pe noi. Simptome. Și aici mă refer la simptomatică, da? Pentru că am spus că sunt boli și cauze pe care câteodată ori nu le pricepem, nu avem noi capacitatea ca și pacienți să le înțelegem și, bineînțeles, nu facem niciun pas în a merge la un medic și a ne prezenta, a cere un consult de specialitate, dar mai sunt și alte boli pe care le înțelegem sau parcă ne dăm seama că e ceva în regulă cu noi, deci suntem conștienți de problema, că nu e ceva bine, dar ne ascundem sau ezităm datorită faptului că ne teamă de cei din jur. De stigmatul acesta de a fi bolnav de o problemă anume sau alta. Așa că, pe lângă astea pe care le avem și țin de noi, de persoana noastră, da? Deci, mai avem și o problemă aceasta, în special a creștinilor și cred că, în general, a comunităților religioase, aceea a atitudinii față de bolile acestea neuropsihice, da? În legătură cu Sfânta Scriptură. Pentru că în Biblie, de-a lungul timpului, am văzut atât în Vechiul Testament cât și în Noul Testament, sunt relatate mai multe, să spunem, întâmplări în care se pot întâlni, se chiar spune, da? De afecțiuni sau de stări care ar putea fi asemănate sau asimilate unor boli psihice. Din cauza aceasta, o să discutăm despre ele, dar unele dintre aceste boli 100% psihice sunt uneori atașate unor, să spunem, probleme spirituale sau cauzate, sau câteodată chiar greșit asimilate unor probleme spirituale, când de fapt este doar o problemă medicală. Ce se întâmplă? Sunt mulți oameni care sunt în biserică, sunt în bisericile creștine, au o problemă care poate fi tratată sau prevenită, poate prevenită, tratată și care poate avea un rezultat pozitiv dacă se merge la medic, dar problemele acestea, în momentul în care ai început să vorbești sau se observă ceva, ți se pune în față Biblia, se spune că ai o problemă cu credința, ești însuflețit de nu știu ce duh, ai o problemă de comportament, trebuie nu știu ce rugăciune de eliberare și tot așa. Deci sunt tot felul de tratamente acestea. Bun, asta este problema pe care o avem. Așa că, haideți să vedem până la urmă, ce legătură este între Biblie sau ce spune Biblia atunci când vorbim și de problemele acestea neuropsihice. Ai atins un punct foarte important pe care l-am discutat anterior în emisiunea trecută legat de cauze. Că aici e diferențierea pe care o facem noi ca și creștini în plus față de cum ar veni un terapeut laic. Deși aici vreau să menționez că e foarte important atunci când mergi la un medic sau la un psiholog sau psihoterapeut, cel mai important lucru e să îți accepte credința.
chiar dacă el nu este credincios, asta mă refer la oamenii credincioși acum care ascultă exact. Și care au o problemă în a merge la un medic psihiatru necreștin sau un psiholog necreștin sau un psihoterapeut necreștin și caută totdeauna în biserică primul lucru sfătuitor. Nu este rău, dar nici dacă ajungi la unul necreștin, nu este neapărat rău nici acest lucru. Cât timp acea persoană nu îți, nu te îndepărtează de Dumnezeu. Și asta vreau să discut, că e legat de cauzele și spirituale, pentru că un terapeut, și cu terapeut mă refer la tot, medic psihiatru, psihoterapeut și psiholog clinician, un terapeut profesionist nu are dreptul, nu are voie să îți submineze credința și nu are voie să-ți spună că renunți, să te îndepărteze de credința ta spunând renunță sau nu discutăm despre asta. Asta este în cadrul chiar legal, vreau să vorbesc despre asta, că este, ai dreptul să discuți cu terapeutul tău, cum și eu am dreptul să deschid tema spiritualității și a religiozității cu pacienții mei, indiferent de credința lor, fiind, având foarte mulți musulmani, cei mai mulți, apoi budiști. Am dreptul să discut aceste teme cu ei și pentru asta m-am și informat despre credința lor, dar și pentru ei este important, pentru că noi ca și oameni, deci noi tratăm oamenii, mai ales în psihiatrie, după modelul biopsihosocial, dar ceea ce aduce de curând World Psychiatric Association, deci Asociația Psihiatrică Mondială, plus cea americană, APA, adică American Psychiatric Association, amândouă recunosc ca și model de, de prin care au loc bolile, cum se înființează, modelul biopsihosocio-spiritual. Wow. Deci toate patru. Și oficiale, în ghidurile lor, dacă intri pe net, le găsești componenta spirituală inclusă. Din cauza asta există și foarte multe studii pe spiritualitate și impactul credinței și a religiozității asupra omului respectiv și mai ales asupra sănătății mentale și asupra corpului, sănătatea, mă rog, organică, da, deci fizică. Și legat de asta, apropo că anterior nu am vorbit atât de mult de cauze, pentru că este foarte complex, soțul meu a menționat cu nucleii și scăderea serotoninei, deci chiar ar fi pentru fiecare boală în parte, este foarte mult de spus la cât de mult s-a studiat și descoperit biomarcări, structuri din creier care se modifică. Deci fiecare boală are specificitatea ei în schizofrenie, în fiecare tulburare psihică, deci are marcării ei, cum ar veni specifici, prin care poți să o identifici și să o și diagnostichezi. Tulburările schizofrenice, tulburările bipolare, tulburările depresive majore și tulburările anxioase. Cele patru sunt așa cele mai organice. Restul, tulburările de personalitate, nu consider că este ceva din domeniul psihiatriei, deși ajung la noi, dar este ceva mai mult de domeniul psihologiei. Dar și nu au o bază atât de mult organică, deci nu prea găsești modificări în structurile creierului și respectiv ca și biomarcări din sânge, adică din parametrii pe care îi poți determina. Dar la restul există un factor genetic foarte puternic, există factori, și o să vorbim acum despre asta mai pe larg, dar chiar sunt multe componente, multe cauze care pot duce la așa ceva și din cauza asta, dau un exemplu numai cum vin la mine pacienții pe secția mea sau la mine în ambulatoriu când sunt, primul lucru, eu nu mă uit la om, indiferent cu ce poveste vine, nu mă uit și nu îl văd ca un om care este are o problemă care necesită o pastilă, pentru că aici intervine problema colegilor mei care văd lucrurile unilateral, care văd într-o singură dimensiune. Nu văd dimensiunea bio-psiho-socio-spirituală. Am un coleg din țări arabe venit și el vede doar componenta biologică ca și cauză a bolilor mentale. El zice este o neuroinflamație, ceea ce da, este în ultimele studii și cele mai avansate
Și asta și neurologii au văzut-o în ultimii ani, că este o cauză foarte mare, cea mai frecventă, deci acum aproape la toate bolile psihiatrice, cauza neuroinflamatorie. Adică au loc în creier procese de inflamație, care sunt date de stilul de viață, de alimentație nesănătoasă, mai ales fast food-ul și preparatele, semi-preparatele, da, pe care le cumpărăm și le pregătim, și lipsa de whole foods, de mâncare de-astea, deci gătită și mai ales și rovegană, deci partea de să mănânci legume, fructe, nu mai există. Există numai biscuiți și ciocolată și ca snacks-uri. Și de asta și psihiatria oficială are acum o ramură care se numește în 2017 ramura de psihiatrie nutrițională, pentru că foarte mulți au ajuns să se stabilizeze psihic doar prin nutriție. Și avem depresie, anxietăți, mai ales care și ADHD, astea care e mai mult la copii, cele trei sunt foarte, foarte bine tratate prin schimbarea nutriției, prin schimbarea felului de alimentație. Și pentru asta este foarte important, dacă așa ar fi mai mulți psihiatri în România, știu că asta este o mare problemă și e un deficit, pentru că nu acceptă că ar putea și preveni prin, sau chiar dacă vine la început cu simptomatologie mai ușoară de burnout, ai putea interveni doar prin schimbarea și modificarea, deci, stilului de viață și de alimentație, mai ales orele de somn, să știi să te duci la 10 noaptea la culcare tot timpul și să trezești, ca să ai și parte de acele faze de somn adânc, care au loc primele două până în 12 noaptea. Dacă după 12 noapte te-ai dus, deja somnul adânc nu mai are loc și treci în alte faze ale somnului care sunt mai superficiale și nu mai are loc regenerarea creierului. Și foarte multe boli psihice încep cu tulburări de somn prin prima fază. De asta cei mai mulți ajung la noi în faze cronice, pentru că nimeni nu prea se gândește la început la o tulburare de somn să facă ceva împotriva acestei stări și să haide să o schimbăm, hai să îmi schimb stilul de viață, pentru că stau la filme până târziu sau știu eu, pur și simplu a ajuns să fie stilul de viață modificat până când, adică să ai activitatea mai mult seara și din cauza că îți ia foarte mult timp lucru și apoi când vii de la lucru, lucrurile așa prin casă, deci cum ar veni lucrurile casnice și seara abia ai timp pentru tine și se decalează programul. Ca să putem face așa o mică completare, să facem o imagine practică a ceea ce povestit soția mea în legătură cu somn, e ca și când nu funcționează sistemul de colectare a deșeurilor. Cum ar arăta orașul dumneavoastră dacă nu ar funcționa sistemul de colectare a deșeurilor? Tot astfel este dacă nu dormi suficient noaptea. Se adună deșeuri, șobolani și așa mai departe, și se schimbă mediul, nu mai arată la fel de frumos și respectiv se degradează. Asta cu somnul e foarte important. Pentru mine e cea mai mare binecuvântare, am spus-o asta de multe ori și o spun și în seara aceasta. Cea mai mare binecuvântare este că când am pus capul pe pernă mă ia somnul instant. Și asta e... Asta nu înseamnă că nu am probleme sau că nu am lucruri de am toate lucrurile rezolvate, dar știu că unele... sau le las în pace, sunt în pace cu ele și știu că le-am de rezolvat, le fac, le las pentru mai târziu, dar cel puțin și asta e o mare binecuvântare. Față de alte lucruri la care mă regăsesc atunci când vorbești despre mâncare nesănătoasă, despre stres, despre lucrurile acestea, care, na, toți le avem, dar la mine le simt și văd într-adevăr că mult timp neglijat și nebăgat în seamă, da, poate duce într-adevăr la ceea ce zice. Și mă sperie într-o oarecare măsură. Ce aș mai vrea iară să spun, Cătălin, este faptul că uneori nu sunt suficiente analizele sânge ca să aflăm ce se întâmplă în creierul nostru datorită barierei hematoencefalice. Nu poți determina toate elementele, toți hormonii care se află în creier. De asta dacă zici, domnule, am analizele bune sau nu pot să-mi demonstrez că se întâmplă ceva în psihicul meu datorită faptului că am analizele bune, nu e adevărat. Nivelul, turburările acelea de dezechilibrele hormonale, serotonină, dopamină, acetilcolină, nu le poți determina printr-o analiză de sânge și
practic, dacă nu poți determina, nu poți exclude prezența lor. Respectiv, nu poți să iei o probă din, de la nivelul celular al creierului să demonstrezi pe un om viu că există acest dezechilibru hormonal. Pentru că asta ar leza integritatea corpului respectiv. Clar. Metodele care se folosesc RMN-ul funcțional, poți să folosești și astfel, dar se fac în scop de studii, nu în scop de diagnostic. Sau scintigrafia cu dopamina respectiv pe model animal, ca să afli direct, să titrez, dar astea nu se fac la oameni. Da. Revin la problema spirituală, Ioana, la legătura între... Vreau să spun dacă, așa, din experiența ta, cunoști oameni de știință, psihiatri, care au și un background creștin și care au studiat legătura aceasta, sau cel puțin s-au uitat în Sfânta Scriptură și au mai trecut prin experiența aceasta a punerii în oglindă, practic, a unor evenimente, pe, din punct de vedere biblic și, pe de altă parte, din punct de vedere psihiatric. Da, slavă Domnului, există mulți experți care psihiatri care sunt și creștini. Asta e un mare lucru. Și chiar și renumiți, adică au scris cărți. Eu știu mai mulți din UK, din Marea Britanie, pentru că am fost la o întâlnire a psihiatrilor creștini din Marea Britanie înainte de pandemie și am fost uimită să văd ce comunitate au, ce puternici sunt, ce frumos se susțin unii pe alții. Și acolo am întâlnit mai mulți care sunt și printre ei și autori de cărți, cum e Glenn Harrison, care a scris o carte foarte frumoasă, care din păcate încă nu s-a tradus în limba română, The Big Ego Trip, care vorbește despre problemele din societatea noastră care se cred a fi rezolvate prin creșterea stimei de sine. Zic, asta e singura problemă, să creștem stima de sine, să avem mai multă încredere în noi. Și atunci foarte mulți psihologi s-au concentrat pe aceste probleme, cum ar veni, și au uitat alte aspecte ale vieții și au promovat asta. Și el vorbește în cartea critică, de fapt, sistemul și anumiți psihologi care au dat-o în extrema asta, pentru că este o extremă să spui, astăzi sunt toate problemele astea numai pentru că avem stima de sine scăzută. Și spune, uite ce s-a întâmplat făcând aceste lucruri în societatea noastră, lucrând numai la stima, la creșterea stimei de sine, ce s-a întâmplat. Și duce la foarte mult egoism, narcisism și foarte interesant că el, ca și psihiatru creștin, descrie și din biserici fenomenele care au apărut, cum și în cântecelele copiilor au apărut elemente din această psihologie care încurajează doar creșterea stimei de sine. Da, educația este un rol foarte important, are un rol foarte important în ceea ce se întâmplă, definirea noii societăți de mâine. De la copii încep toate și exact curentele acestea se văd inclusiv în materiale pentru copii de grădiniță. Și le vedem asta în toate, inclusiv problema aceasta asupra identității de sine. Da. E o problemă, poate să... Acum, intru dintr-un an alta, dar dacă tot suntem la capitolul ăsta, apropo de traumă. Sunt copii care au probleme cu autodefinirea. Nu știu cine sunt sau ce sunt. Și nu mă refer aici numai la identitatea de sex, dar nu mă refer doar la ideologia de gen, pe care o știm și... dar sunt și alte probleme în care oameni nu se regăsesc. Nu știu unde cui aparțin, nu știu unde sunt. Și atunci ai poți să fie orice ți se spune că pot fi. Sunt oameni care se identifică cu tot felul de lucruri, obiecte, alte ființe, da? Sunt pe YouTube tot oameni care se identifică cu animale și îi spune eu sunt câine sau eu sunt pisică sau eu vreau să fiu tratat. Astea, unele lucruri încep chiar din copilărie și dintre aceștia, unii au trecut printr-o anumită experiențe. Vă le spuneți traume. Și aceste evenimente din viața lor ajung să le definească întreaga viață cu efecte asupra lor, bineînțeles, și a celor din jur. Da, legat de partea asta cu identitate, experiența mea este destul de devreme. M-am confruntat cu pacienți și cu clienți transexuali, chiar sunt la mine în terapie și am și colegi, deci am avut foarte multe tangențe cu acest domeniu. Și da, pot confirma că majoritatea care
ajung să își pună la îndoială identitatea au fost traumatizați în copilărie. Trauma este de mai multe tipuri, sexual, fizic, violență, da? Prin violență, poate să fie și emoțională prin tortura asta care se numește tortură psihologică, care nu are urme pe corp, adică se numește și tortură albă. Și s-au făcut, CIA-ul s-a specializat pe aceste metode de tortură psihologică și de la ei știm foarte multe studii și ce au cauzat această tortură psihică, emoțională. Adică te omoară pe, cu încetul, cu încetul, prin dar cuvinte, pe interior. Prin interior, mecanismul principal se numește helplessness, hopelessness, adică să fii neajutorat și fără speranță. Și pe astea două se merge în tortura psihică, dar asta este și baza, cum ar veni, traumei, pentru că foarte mulți dintre ei, foarte mulți dintre cei traumatizați au fost la vârste în care chiar erau neajutorați și fără speranță, pentru că erau copii și nu au avut cine să-i apere, pentru că răufăcătorii practic erau părinții, erau cei care trebuiau să le dea siguranța și un cămin stabil. Și atunci ei nu au avut asta. Și nu numai, adică am văzut de curând un reportaj pe care l-a postat fratele Marius Crucel, am văzut așa scurt, numai comentariul la adresa acestui documentar de la HBO cu Trans Kids, în care prezintă faptul că părinții i-au încurajat în schimbările astea, traumatizându-i mai departe, pentru că ei practic sunt multe studii și sunt alții mult mai specializați decât mine pe această temă, pentru că eu nu lucrez cu copii, asta trebuie să menționez. Eu am învățat partea de traumaterapie a copiilor și lucrez, dar lucrez doar cu adulții, pentru că sunt medic psihiatru de adulți, dar la mine ajung în vârstă adultă mai departe aceiași copii care au fost cândva în terapie la medicul psihiatru de copii, ajunge la adulți mai departe, pentru că ei nu se vindecă, adică practic rămâne și mai departe traumatizarea și mai departe efectele ei. Plus că sistemul, vorbim de România, vorbim de țările din vest și chiar America, Canada, unde chiar școlile, sistemul de sănătate participă în mod gratuit sau sponsorizează, finanțează tratamentul hormonal. Pe lângă criza asta lor internă, se mai adaugă și tratamentul hormonal, care aduce alte schimbări și alte probleme. Și la un moment dat, într-adevăr, lucrurile se acutizează. Da. Ajung la un moment dat în care ajung adulți și ajung la psihiatru și cam greu o portiță de ieșire din starea aceasta. Da, cei mai mulți care sunt momentan la mine nu au făcut încă tratamentul hormonal. Vor să-l facă și eu sper ca prin traumaterapie să nu se mai ajungă, pentru că asta le-am și spus, cred că trebuie să ne uităm mai întâi la cauzele problemelor, nu la suprafață, ceea ce cauzele astea sunt cele care au rezultat în nesiguranța ta asupra identității. Și de obicei prioritizăm oricum în tratament și în terapie ce aspectele la care trebuie să ne uităm mai întâi și apoi celelalte. Dar în traumaterapie oricum nu include și partea de transgender și tranziția. Astea sunt alte tipuri de terapii și se ocupă, la noi sunt oricum prin lege în Austria, sunt anumite instituții care se ocupă de așa ceva, deci n-ai voie oricum ca și psihoterapeut sau psihiatrul care nu-i specializat să te implici. Singurul ce putem noi face și putem să amânăm sau chiar să împiedicăm este tratamentul hormonal, că noi trebuie să dăm semnătura finală și asta până acum am reușit, am avut, că eu încă sunt medic rezident, mai am un an și 4 luni din formare, dar specialiștii cu care lucrez nu au semnat până acum la niciun, din ce știu eu, n-au semnat, deci eu cu care am lucrat și sunt oameni extraordinar de buni, am învățat așa de multe de la ei, profesioniști adevărați, niște oameni, că asta e în primul rând medicul la care vrei să mergi, la un om care e om în primul rând și apoi să fie și un profesionist, două lucruri care nu le, deci sunt neapărat nevoie și de asta zic mereu clienții și pacienții să își rezerve dreptul, au dreptul de a refuza sau de a schimba terapeutul respectiv
medicul, pentru că dacă tu nu simți că omul ăla empatizează cu tine și că îți înțelege până și părțile spirituale pe care le poți discuta și să spui, uite, eu am senzația că Dumnezeu m-a părăsit și așa. Și el poate să discute, să te aducă măcar în punctul să-l cauți pe Dumnezeu prin felul tău, prin credința ta. Să-ți pună la dispoziție un consilier spiritual. Da, da, asta e fain că la noi în echipă, deci noi lucrăm cu psihologi clinicieni, cu psihoterapeuți, deci avem chiar toate, și consilieri spirituali avem în spital, doar că nu sunt ce mi-aș fi dorit eu să lucrez cu ce, dar este bine și așa. Dar ei sunt și consilieri spirituali și mulți clienți și pacienți de noștri au cerut să fie, au refuzat, de exemplu, o discuție cu un psiholog sau cu un psihoterapeut, au zis, eu vreau să vezi cu un consilier spiritual. Și avem și păstori și alte, deci diferite denominațiuni care oferă acolo consilierea spirituală. Și chiar am rămas surprinsă că am avut și specialiști care am avut cazuri atât de grele și la un moment dat le-am spus, chiar nu numai că îi sugeram eu, uneori venea de la ei sugestia, hai să chemăm și un preot sau un pastor. Da, deci când rămâi așa la un moment dat la, da, bine, n-ar trebui să fie asta ultima resursă, dar chiar și pentru o lume laică este extraordinar acest lucru, că s-au gândit și acest lucru să-l includă, pentru că asta e unul din lucrurile și asta pot să o spun chiar de acum, noi diferențierea asta între duhuri și neduhuri, așa, adică, deci diferențierea asta între lucruri care sunt poate demonice și celelalte de cealaltă natură este organică sau numai și așa psihologică. Ideea e că cei care au, deci duhurile rele nu răspund la tratament. Asta o pot zice sigur. Am avut cazuri, este destul de rar, sincer chiar e rar, nu am foarte des așa ceva. În Austria, acolo. Da, în Austria, la secțiile mele, că am schimbat în anii ăștia foarte mult și am avut un caz, că cel care m-a impresionat și m-a șocat cel mai mult a fost chiar în prima mea săptămână de rezidențiat, deși fusesem și în AKH în Viena și acolo am avut senzația că au fost niște lucruri, dar eram prea la început ca să-mi dau seama, dar când m-am trezit rezident și cu responsabilități, Am avut experiența în prima săptămână să dau peste un caz exact de genul ăsta, care era, se ocupa cu ocultism din India. Deci chestia asta iară e deja semnal de alarmă și, apropo, aici trebuie să fac o paranteză, și creștinii se ocupă cu ocultism și nu știu și se bagă în chestii, mai ales în terapiile astea alternative, și nu știu că ăla este un început de drum spre ocultism. Și chestia asta am învățat-o. Ezoterismul. O să discutăm, o să facem emisiune separată pe subiectul ăsta, exact. Pentru că e o temă care... E foarte, dar legat de asta, ocultism, mi-am dat seama nu numai istoricul ei, cu a pacientei, cu călătoriile în India la un guru din ăsta care făcea tot felul de experimente spirituale și mai ales de meditație intensă, prin care ea a început să aibă capacități de pune una pe oameni și a le citi viața și ce a fost. Și chiar le spunea fiecăruia în parte ce au trăit și avea dreptate. Deci chiar făcea cu niște duhuri aceste descoperiri. Și știu că a venit la mine să pună una și atunci am spus n-ai voie pe mine să mă atingi și a început să râdă într-un fel în care am zis deci nu m-a râs demonic, a fost ăla. Și am avut așa o neliniște și o lipsă de pace, care am simțit că ea nu este bine, ea nu este la noi, ea nu este de psihiatrie, adică nu este într-un loc ok, că era pe secție închisă, deci chiar nici nu avea dreptul să iasă, în fine, trebuia să merg la judecător, noi trebuie să argumentăm în fața unui judecător dacă închidem pacienții, pentru ce o facem și așa mai parte, deci este multă chestie și legală, adică ei sunt bine protejați pacienții și pentru asta e foarte bine. Și mi-am dat seama că nu este psihiatric, că este de altă natură și am vorbit cu specialistul, m-a crezut, deși eram de o săptămână, m-a crezut, m-a luat în serios și am externat-o și cred că nici nu mi-a dat medicație, că oricum nu o lua oricât cu pumnii putea să ia un pumn de medicație, nu răspundea la tratament. Iar rămânea mai departe în felul ăsta de a atingea oameni și spunea. Și le-a zis și specialistului, eu cred că este altceva aici, și el a zis, n-am mai vrut să discute, el din câte știu e budist, dar oricum a simțit și el că ceva e în neregulă.
Și chestia asta, deci, m-a alertat mult mai devreme, ca să zic că, uite-te, e și o componentă cu spirituală, dar la modul în spirituală, adică în sensul de pe partea demonică, adică alte dacă împărăție. Ne uităm la Vechiul Testament, există foarte frumos în istorisirea vieții lui David, atunci când se duce la casa lui Saul, da, și Saul avea permisiunea lui, deci cu permisiunea lui Dumnezeu, pe David îl mâna un duh, așa spune Sfânta Scriptură, deci era sub influența unui demon, dar muzica și atitudinea lui David, prezența lui acolo, calmau lucrurile. Iar Saul se manifesta foarte mult în violență, dacă vă aduceți aminte, în momentul că nu făcea lucrul acesta, că nu era în prezența lui David și nu auzea cântările, practic nu era o atmosferă de pace, de liniște, atunci avea ieșiri violente, chiar a vrut să-l omoare, deci nu la un moment dat pe David cu chestia asta. Și mai sunt și alte exemple. Mi-aduc aminte de îndrăcitul din Gadara, dacă vă aduceți aminte, iar ținutul gadarenilor. Aici aș vrea eu să aduc câteva vorbe. Este, din nefericire, un păcat care îl fac creștinii, că pun oamenilor care au diagnosticul de epilepsie sintagma că ar fi posedați. Este fals așa ceva. Respectiv, este o greșeală pe care o fac doctori care privesc superficial Biblia, să zică că acele manifestări din Biblie au fost manifestări epileptice. Ca și doctor, mai ales ca un neurolog, privești foarte critic un eveniment, încerci să afli de la mai multe surse, să afli descrierea acelui proces. Și oricum nu se pune un diagnostic din prima, ai nevoie de validarea acelui eveniment prin mai multe apariția lui de mai multe ori. Deci ca să spui că ceea ce citești din Biblie, acele manifestări sunt manifestări epileptice, este o superficialitate care nu o privesc în regulă din punctul meu de vedere. Pe de altă parte, ca și creștin să spună că un pacient care are epilepsie este îndrăcit, este o, iar de asemenea denotă o altfel de superficialitate care doar pentru simplu fapt că nu înțelege procesul biologic al acestei epilepsii îl explică așa. Oamenii trebuie să știe că așa cum ai un puseu hipertensiv care apare din nimic, nu te știai cu tensiune și odată ai 200, tot așa și neuronii noștri pot să sincron să funcționeze deodată, manifestându-se diferit, având diferite manifestări clinice al unui atac epileptic. Depinde de zona, poate depinde din zona din creier de unde începe, ca pacientul să prezinte manifestări senzoriale sau motorice, tonic, clonic, cu spume la gură sau nu. Asta este un punct. Și de ce am deschis acest subiect este faptul că, da, sunt unii oameni care au epilepsie și mai ales epilepsie de lob temporal drept, care au uneori experiențe religioase sau tulburări sau sunt foarte agresivi apoi după un atac epileptic. Dar este o greșeală din ambele puncte de vedere, și atât al profesioniștilor care tratează cu superficialitate Biblia, respectiv a oamenilor credincioși care stigmatizează epilepsia doar pentru că nu înțeleg că omul are o cicatrice, între ghilimele spus, o cicatrice pe creier care cauzează aceste simptome, deci de foarte multe ori, sau este o tulburare genetică în care anumite canale, pentru că nu au acel capac, n-au, care se blocheze, depolarizarea lor, pur și simplu au crize convulsive.
Da, asta am vrut să transmit. Foarte frumos, foarte bine explicat. E important să știm și lucrul acesta, pentru că am spus și vom mai aminti, să spunem, greșelile astea pe care le facem. Și asta una din greșelile pe care le facem noi, inclusiv în comunitatea creștină, este de a pune întotdeauna orice boală, orice afecțiune de natură neuropsihică pe seama demonilor. Și până la urmă, omul poate să fie ok, să fie cu toate, să spunem, cu toate credințele la el acasă, cu o legătură bună cu Dumnezeu, dar totuși Dumnezeu să-i fi îngăduit această afecțiune și care e până la urmă trebuie să trăiască cu ea. Și care e foarte ușor tratabilă în zilele noastre. Dacă pot să spun un lucru ca un mesaj al neurologilor pentru pacienții cu epilepsie, care și în Austria este foarte puțin, foarte puțin fac lucrul acesta, este implicarea neurochirurgiei în tratamentul chirurgical al epilepsiei, mai ales pentru pacienții care au leziuni, respectiv sunt epilepsii focale care încep și trebuie doar pur și simplu descoperită zona epileptogenă. Și deodată ce pacientul demonstrează că sub două terapii epileptice duse la maxim tot are crize epileptice, se poate declanșa acest demers de diagnostic prechirurgic al epilepsiei. Da, slavă Domnului, uite că știința evoluează. Pentru că cu cât sunt mai multe crize epileptice, cu atât creierul se micșorează tot, între ghilimele spus, se micșorează tot mai mult, iar pacientul rămâne cu niște tulburări cognitive, comportamentale, și se schimbă personalitatea persoanei respective. De asta este foarte bine ca epilepsia să fie foarte bine controlată medicamentos. Că să sumarizez ceea ce discutăm așa cu demonic, mie îmi place așa pe scurt, cum zice C.S. Lewis, pentru că e o temă foarte, foarte lungă și poate ne uităm mai bine la explicațiile pentru boli. Dar el spune foarte fain, asta chiar mi l-am printat, că mi-a plăcut foarte mult și l-am pus așa să l-am în birou, că sunt două erori în mod egal, dar în opoziție, pe care le facem legat de demoni. Una e să nu crezi în existența lor și cealaltă este să crezi în ei, dar să simți un interes excesiv nesănătos în ei. Deci cele două extreme pe care nu ar trebui un creștin înțelept să ajungă la ele. Dragilor, mai avem 10 minute din emisiunea aceasta, așa că Ioana, Bogdan, vă las pe voi în următoarele minute să adăugați ceva așa din experiența voastră, să spun, de clinică, de a lucra cu oamenii, cu oamenii credincioși, necredincioși, de sfaturi practice, de relație, apropo, că e foarte importantă și relația aceasta pe care aveți cu pacienții. Voi sunteți oameni foarte drăguți și bănuiesc că și pacienții văd lucrul acesta. Când e foarte important când te duci într-un cabinet să-ți zâmbească cineva, să te încurajeze, să se uite frumos la tine, să-și aloce din timpul lui, să stea să te asculte. Cred că ați ascultat foarte multe povești, probabil, din viață. Mm-hmm. Pe lângă faptul că faceți niște consultații, cred că sunt multe, sunt și însoțite de multe povești, experiențe din viața, din celor care voi ascultați. Da. Cred că orice pacient are dreptul să fie tratat cu demnitate, să fie ascultat, că asta are nevoie în primul și în primul rând. Adeseori se întâmplă că în camera de gardă să vezi atât de mulți pacienți încât să uiți că tratezi oameni. Și atunci este foarte important și eu, în dreptul meu, tot timpul să-mi aduc aminte, măi, lucrez cu un om care e complet și care are nevoie de înțelegere, în primul rând. Chiar dacă el nu știe, își vede uneori problema lui mică atât de mare și nu își dă seama că e altul cu o problemă foarte mare și care trebuie prioritizat în primul rând. Da, deci asta observ des, noi ca doctori avem tendința, datorită uzurii, să uităm că tratăm oameni și
E foarte important așa să discutăm cu ei, pentru că omul își scuipă, între ghilimele, își scuipă singur diagnosticul. Dar cu cât stai mai mult de vorbă cu el, cu atât afli, mai ales dacă este pe parte psihosomatică. Adeseori vin pacienți la mine mai întâi și oamenii nu vor să audă de psihiatru, nu vor să creadă că problemele lor trupești sunt pe bază psihică datorită depresiilor, datorită anxietăților și dezvoltă tot felul de de dureri, cum să le descriu, ca dureri de cap, sindrom de globus, în care simți că ai un nod în gât. Exact. De obicei aceste simptome psihosomatice se localizează la orificiile corpului, atât prin, poate și prin coloni iritabil sau dureri de gât, de înghițire, de cap, le simți ca niște furnicături. Sunt uneori, nu toate, da? Sunt date de o depresie sau respectiv de o anxietate netratată sau care n-ai povestit despre aceasta. Și nu prea vor să creadă că au o problemă din sfera psihiatrică sau psihologică și schimbă vreo 1, 2, 3, 10 neurologi și așa mai departe. Nu pot să creadă. Na. E foarte important pentru fiecare din neurologii respectiv să-și aloce timp. Pentru că dacă numai așa poate fi convins o astfel de persoană. Respectiv, niciodată nu sărim, să zicem, ca neurologi, nu, asta este o problemă psihiatrică. Nu, întâi exclus, psihologică, întâi exclus cauza organică, îl tratez chiar ca acele simptome ca și când chiar ar fi date de o cauză organică, ca apoi, după ce ai exclus, să-l faci o trimitere către un psihiatru sau un psiholog. Mm-hmm. Ioana, tu cum vezi lucrurile? Ce sfat ai da celor care, într-adevăr, simt că au o problemă, simt că au o stare dintre aceasta care îi nemulțumește, simt că s-a schimbat ceva în viață, nu îi ajută schimbarea aceasta și că ar trebui să facă ceva? Îmi place foarte mult când vin la mine clienți și spun, știu că nu sunt bine și vreau să fiu bine pentru copiii mei, pentru soțul meu, pentru mine. Încep să enumere oamenii din jurul lor pentru care e important ca ei să fie bine. Și asta îmi place să aud și îmi place și văd motivat sincer pentru o schimbare. Și atunci când văd așa o atitudine de frumoasă și deschisă în a schimba ceva, asta cred că este atitudinea cea mai bună când observi la tine că lucrurile, că devii nemulțumit de viață, intri prea des în conflict cu oamenii din jurul tău, că relația ta cu Dumnezeu nu mai e bună, sau, deci relația ta pe verticală și orizontală, toate relațiile încep să se dilueze. Atunci cel mai bine e să zici stop și să recunoști că ai o problemă și să începi să cauți. Și cu atitudinea de căutare, Dumnezeu îți deschide uși. Și eu cred că întâlnești în jurul tău oameni care te pot ghida dacă ești într-un mediu ok și nu toxic. Oamenii respectivi te vor încuraja să cauți un ajutor profesionist. Și cu atitudinea asta de am nevoie de ajutor, te vei și schimba. Dacă rămâi cu atitudinea așa cum sunt, mi-e bine, și rezolv eu, gestionez, lucrurile se complică tot mai mult, tot mai mult și ajung toate situațiile să escaleze până când toată mizeria care ai crezut că ai ascuns-o sub preș iese la iveală și explodează în fața ta, mai devreme sau mai târziu. Eu n-am văzut pe absolut nimeni la care să nu-i vină factura, eu așa numesc asta. Da. Mai devreme sau mai târziu vine factura pentru orice ai făcut, pentru orice ai gândit și ai făcut. La un moment dat în viață plătești un preț pentru stilul tău de a gândi, pentru emoțiile negative lăsate ani de zile să se acumuleze, pentru conflictele majore, chiar dacă, să zicem, în exterior, în biserică, pare o familie fericită, dar conflictele tale cu soțul sau cu soția se
copiii le prind, oricât ai zice că le ascunzi, nu este așa. Și cândva vin, deci eu așa zic totdeauna și pacienților mei, cândva vine factura. Și de asta eu așa mă bucur foarte mult când oamenii caută undeva un ajutor și acceptă că nu pot singur să fac, am nevoie de susținere. Și chiar și că dacă spui cuiva susține-mă în rugăciune ca să mi se descopere ce să fac și ce să încotro să iau. Pentru că atitudinea cea mai bună este de smerenie. Pentru că mândria duce înaintea căderii și asta observ, din păcate, foarte des că este problema cea mai mare. Și nerecunoașterea faptului că ai o problemă este tot un act de mândrie. Exact. Da. Exact. În momentul când realizezi și recunoști și cauți ajutor, atunci este un act, într-adevăr, pe care Dumnezeu îl aprobă. Dumnezeu ne-a creat să trăim împreună. Nu putem să fim specialiști în toate. Dar trebuie să ne călcăm de foarte multe ori propria mândrie pentru a face pasul ăsta. Deși știm că așa trebuie să facem, ne e greu să facem. Asta este natura noastră umană. Cred că, într-adevăr, cred că cel mai mare inamic, sau poate mai rău decât boala, este natura umană cu care și voi vă bate, și preoții se bat, și păstorii se bat, și noi ne batem fiecare între noi, fiecare. Încăpățânarea. Da, pentru că înainte de a-l convinge pe om să facă ceva, tu te lupți cu el să-l convingi că are o problemă și că trebuie tratat. Și că, într-adevăr, el va face ceea ce tu îi recomanzi, că tu nu știi ce face acasă, tu îi dai niște recomandări, îi dai niște medicamente, Dumnezeu știe ce face el acasă. Și în funcție de asta tu poți să-ți dai seama în timp dacă într-adevăr a respectat, s-a ținut de treabă sau nu. Asta îngreunează foarte mult procesul și câteodată este prea târziu, nu mai ce se mai face. Asta e cel mai important lucru, să știi ca medic să-ți pui limite și sau și ca terapeut, că asta este profesia care duce foarte des la burnout, pentru că te implici mult, vrei ca pacientului să-i meargă bine sau clientului, dorești să nu ia decizii greșite, a nu știu câta oară, a nu știu câte la divorț, a nu știu câta ieșire de nervi sau tot felul de lucruri care sunt destructive. Și îți dorești, dar fiecare suntem responsabili înaintea Dumnezeu pentru acțiunile pe care le facem și noi vom fi judecați pentru ce am gândit și ce am făcut. Și dacă ai ales să ignori semnalele de alarmă și toate luminile de albastre și roșii de pe drum, la un moment dat, oricum se vor întâmpla acele lucruri și s-ar putea să fie prea târziu și să pierzi totul și să-ți pierzi pacea, să-ți pierzi căminul, să-ți pierzi jobul, să-ți pierzi foarte multe lucruri. Și na, aceste lucruri dau la tulburări psihice în timp. Ioana, cu ajutorul tău și al lui Bogdan vom mai discuta lucrurile acestea, le vom lua pe rând. Aș vrea să discutăm despre anxietate, aș vrea să discutăm inclusiv despre burnout, aș vrea să discutăm despre multe lucruri, da, la care să dedicăm multe o emisiune specială. Ne uităm din punct de vedere clinic, din punct de vedere organic, cum spuneți voi, dar și ne uităm și la aspectele acestea spirituale și la ce putem face, că sunt lucruri pe care le vedem, sunt fapte de fapt, oameni care trăiesc între noi. Și poate îi putem ajuta sau măcar ne putem ajuta pe noi înșine pentru a preveni. Așa că eu în seara aceasta vă mulțumesc încă o dată pentru prezența voastră. A fost o prezență mai mult decât, să spunem, excelentă, plăcută, încurajatoare. Și vă urez, să spunem așa, succes acolo unde sunteți, în jobul pe care Dumnezeu vi le-a pregătit peste hotare. Nu uitați că România e acasă și mereu vă așteptăm cu experiența pe care o acumulați, cu știința pe care Dumnezeu v-a dat-o deja, să fiți de folos și comunității românești. Voi sunteți oricum de folos și românilor, cu siguranță de acolo, dar și aici în țară, și pentru cei care nu pot ajunge la o clinică de specialitate într-o țară, să spunem, mult mai dezvoltată, așa cum este Austria. Vă mulțumesc și fiți binecuvântați! Mulțumim! Și vreau să vă mulțumim, stimați prieteni, pentru prezența în fața micilor locale. Vă mulțumim că și de data aceasta ne-ați primit în casele dumneavoastră. Până data viitoare, noi vă spunem la revedere!